că am hotărât să atac în instanță de judecată această hotărâre a Comisiei Naționale pentru Integritate. Deja am verificat cui aparține Comisia Națională pentru Integritate și membrii acesteia. Haideți să facem un experiment, un test, cui aparține sistemul judecătoresc din Moldova. Astăzi voi depune documentele la instanța de judecată și voi solicita ca această hotărâre adoptată la 25 septembrie, deci de a clasa cauza respectivă cu privire la Plahotniuc, să fie anulată. Ca instanța de judecată să oblige Comisia Națională pentru Integritate totuși să verifice averile nedeclarate ale oligarhului Plahotniuc. Vreau să văd cum o să meargă acest proces, cât de repede o să fie repartizat judecătorilor, cât de repede va fi examinat în instanță. Va fi un test pentru tot sistemul judecătoresc și cât de bine este reformat după așa numite reforme.